Dacă mergi cu rulota și ai încălzirea pe gaz, atunci trebuie să vezi acest video. Pentru că în acest video îți voi explica cum încarci un rezervor de gaz oriunde în Europa. Rapid și simplu. Urmărește acest video până la final și îți voi explica și de ce o butelie de gaz trebuie umplută până la maxim 80% din capacitatea ei. Într-un video precedent am povestit despre rezervoarele de GPL. Am arătat ce sunt ele, ce caracteristici au și cum se instalează într-o rulotă. O să găsești aici pe undeva pe sus un link către acel video dacă vrei să-l vezi. Marele avantaj al acestor rezervoare este că poți să le încarci oriunde și acestea nu trebuie să fie goale în momentul în care mergi să le reîncarci. În România s-a practicat și se mai practică încă pe alocuri umplerea buteliilor clasice cu GPL, de la stațiile GPL. În primul rând, acest lucru este ilegal. Dar mai grav decât faptul că este ilegal, este că e deosebit de periculos. La finalul acestui video vei afla și de ce. Rezervoarele GPL standard din Europa au portul de alimentare de 1/2 cu etanșare pe con. Adică ceva de genul ăsta. Presupunem că aici este rezervorul și ăsta este filetul pentru conectarea furtunului sau a adaptorului de umplere. O primă variantă pentru umplerea acestor rezervoare este folosirea unui adaptor de genul acesta. Acesta este un adaptor de tip dish, adică adaptorul care merge și la noi în România, care are această prelungire și în capăt are un filet de 1/2 cu etanșare pe con, care vine aici. De ce este importantă această etanșare pe con? Pentru că nu mai folosim garnituri. Garniturile în timp se pot deteriora, pe când etanșarea pe con este foarte, foarte sigură. Deci în momentul în care vreau să-mi alimentez rezervorul, iau acest adaptor, l-am înfiletat pe rezervor și pot să conectez aici pistolul de alimentare și să-l umplu cu gaz. Atenție! Ăsta nu merge și la butelia normală. Sunt cu totul alte filete, de altă dimensiune și alt pas. Și acest lucru din motive de siguranță, pe care o să ți le explic la finalul videoului. Dacă însă ți-ai instalat rezervoarele GPL în rulotă și ai montat și o priză externă de alimentare, cel mai probabil vei avea pe exteriorul rulotei ceva de genul ăsta, cu un capac. Capacul având rol de protecție la intemperii. Există numeroase tipuri de adaptoare de umplere cu GPL care se folosesc cu acest tip de gură de umplere. Această gură de umplere are o supapă, deci gazul nu va veni înapoi. În această gură de umplere se înfiletează diverse adaptoare. Aici am înfiletat un adaptor dish, probabil o să recunoașteți că e adaptorul care se folosește și în România, și pot să vin cu pistolul de alimentare și să fac plinul cu gaz. Când am terminat, l-am desfiletat și îl pun înapoi la păstrare. Aceste adaptoare au și o garnitură de cauciuc pe care o vedeți aici, pentru ca în timpul alimentării să nu scape gaz, printre priza de alimentare și adaptor. Există 4 tipuri principale de adaptoare folosite în Europa. Acum vom discuta despre fiecare în parte. Eu le am sub formă de set, într-o cutie de transport cu fermoară. Adică așa. Primul adaptor și cel mai important este adaptorul de tip dish. Acest adaptor se folosește în mare parte din țările europene, dar mai ales în Europa de Est. Adică România, Ungaria, Bulgaria, Grecia, dar și în alte țări, cum ar fi de exemplu Turcia. De asemenea, se folosește și în Croația, Italia și multe alte țări. Următorul adaptor de care discutăm este adaptorul de tip ACME, ACME. Acesta este un adaptor folosit cu preponderență în Germania și unele țări din apropierea ei. După cum vedeți, sistemul de prindere al pistolului este diferit, este prin înfiletare. Unele țări au omologat sisteme diferite de pistol de alimentare cu gaz și de aceea avem nevoie de adaptoare pentru fiecare țară în parte. Următorul adaptor este adaptorul de tip Euro. Acesta este folosit în Spania și Portugalia. Deci dacă mergeți într-una din aceste țări, veți avea nevoie de acest adaptor. Mai avem unul și ați scăpat. Cel de-al patrulea adaptor este adaptorul baionet. Acest adaptor se folosește în Belgia și Olanda. Nu sunt sigur dacă merge și în Anglia, poate îmi spuneți voi în comentarii. Cu acest set de 4 adaptoare poți să alimentezi liniștit peste tot în Europa unde este disponibil GPL-ul. În felul acesta nu mai depinzi de buteliile returnabile și de asemenea nu trebuie să aștepți să se golească butelia.
Dacă pleci cu rulota, te-ai dus frumos la stația GPL și ai făcut plinul, ca la o mașină care funcționează cu GPL. Acest set așadar acoperă toate tipurile de conexiuni din Europa. Ți-am promis că îți voi spune și de ce umplem rezervorul de gaz maxim 80% și de ce umplerea buteliilor clasice la stațiile de GPL este ilegală și periculoasă. Avem aici clasica butelie de rulotă de 5 kg, pe care mulți dintre voi o știți, mai ales dacă v-ați cumpărat o rulotă din Olanda sau Germania. În momentul în care agiți butelia, înăuntru se aude un lichid. Gazul înăuntru este în formă lichidă. Ai aici sus un link către un alt video care explică în detaliu cum stă treaba cu gazul în aceste butelii. Pentru a-l putea folosi, noi avem nevoie de gaz în stare gazoasă și atunci el trebuie să vaporizeze și pentru a vaporiza are nevoie de spațiu de vaporizare. Respectivul spațiu a fost calculat de către specialiști ca fiind de cel puțin 20% din volumul recipientului, adică de aici în sus. Dacă eu am umplut butelia la stația de GPL până aici sus, în momentul în care deschid robinetul pentru a da drumul la gaz, el neavând spațiu de vaporizare, sunt foarte mari șansele să iasă în stare lichidă. În momentul în care butanul, propanul sau GPL-ul vaporizează, are loc un proces de expandare, adică își mărește volumul, iar acest volum se mărește de câteva sute de ori. Diametrul unei țevi de gaz de rulotă este de 8 sau de 10 mm. Dacă mie mi-au pătruns câțiva strop de gaz lichid în sistemul de distribuție a gazului în rulotă și acesta expandează acolo, sunt foarte mari șansele să se provoace o explozie. Acesta este principalul motiv pentru care orice recipient de gaz, combustibil, se umple până la maximum 80% din capacitate. La o butelie clasică nu ai cum să controlezi acest lucru, pe când un rezervor GPL este proiectat astfel încât să oprească alimentarea la 80%. Un alt motiv pentru care se umplu până la maxim 80% este coeficientul de dilatare termică. Vara pe căldură, gazul se dilată și atunci trebuie să existe un spațiu tampon care să poată să preia această diferență de volum. Acestea sunt motivele pentru care o butelie se umple până la maxim 80%. Iar dacă vreți ca umplerea lor să o faceți dumneavoastră la stațiile GPL, singura variantă sigură și legală rămân rezervoarele GPL. Dacă vreți să aflați mai multe despre acest subiect, puteți să dați click pe videoul care a apărut pe ecran.